România a susținut eforturile Republicii Moldova de apropiere de NATO și de Uniunea Europeană. Credeți că populația alegătorii au înțeles acest mesaj? Este bine să nuanțăm nițel acest proces de apropiere, fiindcă avem obiective diferite. În raport cu Uniunea Europeană ne-am propus să aderăm la Uniunea Europeană și, în primul rând, bineînțeles, să devenim un stat eligibil. În ceea ce privește relația cu Alianța Nord-Atlantică, obiectivul nostru este să avem un parteneriat consolidat, matur, care să sprijine procesele și reformele din Republica Moldova, dar având acest statut de țară neutră, este bine să se știe, de altfel încep imediat tot felul de speculație și nu avem nevoie de probleme suplimentare. În ceea ce privește percepția la nivel de societate, de cetățeni simple, a imperativității parcursului european, al faptul că nu există alternativă pentru ceea ce numim noi integrarea europeană, pentru a construi un stat, a edifica un stat funcțional și un stat unde problemele și interesele cetățeanului sunt în centrul atenției, sigur că mai avem încă mult de lucru. La mijloc, bineînțeles, este și o dezinformare puternică, o intoxicare a spațiului mediatic din Republica Moldova și nu e foarte simplu să întreprinzi acțiuni de a informa corect, obiectiv. La mijloc, bineînțeles, sunt și dificultățile cu care se confruntă încă cetățenii din Republica Moldova. Am reușit foarte mult în acești 4 ani din ziua ultimelor alegeri. Am reușit în sensul modernizării instituțiilor, avansăm cu infrastructura, drumuri, interconexiunea energetică, proiecte de apeducte, canalizare, grădinițe, școli, dar unde nu am reușit să avansăm mult mai dramatic, bineînțeles că veniturile cetățenilor din Republica Moldova și în mod special acelor din zona rurală. Și atunci e foarte complicat să-i explici lui de ce trebuie să mai îndure încă ceva timp, de ce aceste beneficii n-au venit până acum și ar veni în 2-3 ani. Trebuie să ținem cont că perioada de tranziție în Republica Moldova s-a înlungit insuportabil de mult. Din 91 încoace toți suntem în această perioadă. Așa că trebuie să ne concentrăm toate eforturile noastre pe 2 obiective. În primul rând să schimbăm realitățile în continuare și să le îmbunătățim condițiile de viață ale celor din Republica Moldova și atunci va fi mult mai simplu și partea cealaltă de comunicare, de explicare. Spuneți că există multă dezinformare la această oră în Moldova. Care sunt mesajele lansate care credeți că nu sunt conforme cu realitatea sau doresc să ducă pe un alt făgaș? Bine, aceste mesaje sunt foarte variate, de la minciuni extrem de primitive, dar care, din păcate, prind la un anumit segment a populației, cei mai în vârstă, cei care, din păcate, sărăcia nu le permite să aibă un interes mult mai mare pentru procesul politic, să încerce să aplice acest discernământ absolut necesar atunci când mediatic ești bombardat de atâtea canale și de atâtea puncte de vedere. Terminând cu ce s-a întâmplat, de exemplu, în regiune și cine este vinovatul și care ar fi soluția pentru Republica Moldova. Sau percepțiile asupra procesului de integrare europeană. Oponenții noștri insistă în continuare că aceste procese, inclusiv zona de liber schimb, urmează să distrugă economia din Republica Moldova. Toate aceste elemente puse împreună, din păcate, au adus multă confuzie în societatea moldovenească. Am citit de curând opinia unui diplomat francez care spunea că Moldova se află la răscruce, alege între democrație, deschidere și relații omenești și civilizate cu celelalte țări ale Uniunii Europene și ale lumii sau reintră într-un sistem unde pur și simplu forța face politica și nu înțelegerea și dialogul. Este chiar așa de tranșantă situația? Am spus-o și noi că aceste alegeri sunt critice, dar și cruciale pentru viitorul Republicii Moldova, fiindcă aici discutăm nu doar de obiectivul de politică externă, că urmează să continuăm această cale de integrare în Uniunea Europeană, sau ar urma să schimbăm vectorul. Fiindcă, de fapt, integrarea europeană nu este doar o alegere civilizațională sau nu este un proiect doar geopolitic. Este, în primul rând, un proiect de modernizare a țării. România a trecut prin acest proces și știe exact
care sunt efectele benefice, lupta împotriva corupției, reforma justiției, îmbunătățirea climatului de afaceri, ceea ce generează investiții și așa mai departe. Deci pe acest motiv spunem noi că nu are alternativă pentru Republica Moldova dacă ne dorim să devenim un stat funcțional și un stat stabil, prosper și previzibil, decât să parcurgem acest drum. Dacă întoarcem acum roata istoriei și luăm stabilim o altă prioritate în politica externă, vă dați seama că atunci se schimbă imediat și prioritățile pe plan intern. Nimeni nu ne-a cerut din aia la altă parte să luptăm împotriva corupției sau să asigurăm drepturile omului, inclusiv drepturile minorităților naționale. Uniunea Europeană totuși este acest proiect și de pace, e un proiect care asigură, garantează drepturile omului, dar totodată care te ajută și face presiuni pe tine să schimbe realitățile spre bine, să te dezici de anumite deprinderi vicioase. Și noi toți suntem ființe umane și purtăm în noi anumite gene și anumite obișnuințe care nu neapărat sunt în conformitate cu noile provocări ale timpului. E nevoie de mai multă deschidere, e nevoie de o altă atitudine. Așa că Uniunea Europeană urmează să ne ajute într-o manieră decisivă. Nu vreau să pun toată responsabilitatea pe ei și noi am fi doar niște elevi în clasă. Nu, dar doar împreună am putea, sunt convins, să depășim cât mai repede această fază deloc simplă în care ne aflăm noi. Care este ponderea investițiilor ruse în Moldova? Sub nicio... Nu am acum cifră, dar ieri am citit un interviu, un articol din Financial Times și am văzut că ponderea este determinantă. Nu este așa. Nu este așa. Am rămas și eu intrigat să verific luni exact care sunt cifrele. Dar și pe uneori e mai complicat să definim ce înseamnă exact o investiție directă, cel puțin în contextul nostru. Dar investițiile au crescut în ultimii ani, în mod special din Austria, din Germania, din România. Nu am nimic împotriva investițiilor din Federația Rusă, pentru că tot ce ne dorim este să vină parteneri strategici cu tehnologii noi, cu o atitudine nouă față de muncă și, bineînțeles, să facă așa încât în domeniul unde se investește să se vadă după aia o schimbare spre bine a ramurii sau a întreprinderii respective. Dar cifra exactă în momentul de față nu o am. Care credeți că ar fi poziția Rusiei dacă Republica și Moldova și România ar declara că devin un singur stat? E o abordare atât de ipotetică. Cu același succes nu puteți întreba care ar fi poziția SUA sau poziția Ucrainei. Majoritatea cetățenilor din Republica Moldova pledează pentru un stat independent, cu o relație foarte și foarte apropiată cu România, dar și cu Ucraina, un alt vecin al nostru, cu care de altfel împărtășim o frontieră de 1240 de kilometri pentru un stat cu un teritoriu relativ mic, e o frontieră foarte și foarte lungă. Ceea ce îmi doresc eu și ceea ce înțeleg eu că și îmi doresc majoritatea cetățenilor din Republica Moldova este să avem un stat funcțional, un stat prosper, stabil și pe acest motiv vă vorbeam cât de importantă este pentru noi integrarea în Uniunea Europeană. Am auzit de curând o declarație interesantă care spunea că Rusia poate avea granițe unde vrea ea. Se poate întâmpla la fel și în cazul Moldovei? Din păcate, ceea ce se întâmplă în acest an, începând cu anexarea Crimeei și după aia cu aceste acțiuni militare din Ucraina, ne-a făcut să ne dăm seama că, din păcate, sistemul de arhitectură al securității, un proces foarte complicat, dar și complex, care era într-o anumită derulare și cu mici pași, dar reușea să avanseze, până au apărut aceste acțiuni, au fost puse în aplicare. Deci, acum toată lumea își dă seama că această arhitectură nu mai există, că e nevoie de o regândire. Din păcate, aceste acțiuni au pus la îndoială și faptul în ce măsură se respectă principiile de bază ale dreptului internațional, fiindcă unul din principii este inviolabilitatea frontierelor. Dar eu cred că totuși în
fraza la care v-ați referit e o mare doză de exagerare. Nu cred că nici Rusia este interesată să aplice în viață acest principiu, fiindcă atunci ar fi foarte greu să punem undeva un punct logic. Și Rusia ar putea pierde anumite teritorii și în toată Europa ar începe acum o asemenea învălmășeală încât mă tem că consecințele ar fi absolut imprevizibile. Eu sper foarte mult că toți actorii internaționali se vor înțelege că acest război, această confruntare care se seamă din păcate tot mai mult și mai mult cu perioada din războiul rece, afectează interesele tuturor. Nimeni nu este imun. Uitați-vă ce se întâmplă și cu economia Federației Ruse. Ei sunt afectate și interesele fermierilor din Occident și a întreprinzătorilor. Deci, vreau să cred că rațiunea va triumfa. Și atunci când rațiunea triumfă, e loc pentru discuții rezonabile și compromisuri în interesul tuturor. Sunt convins în continuare că poate fi această soluție de win-win, când toți câștigă și nimeni nu se consideră un perdant al anumitor situații. Așa că vreau să cred că această formulă una e foarte enfatică așa și patetică, ține mai mult de o declarație a cuiva mai mult nesăbuită și trecem de ea. Oricum, natura și situația din care există astăzi deja are legile sale. Și atât sunt convins că vom depăși. Aici se încheie ediția noastră de astăzi, dar dacă vreți să păstrăm legătura, suntem pe Facebook și pe Twitter. Ne revedem sâmbătă viitoare de la 22:30. La revedere!